Vă salut, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. După cum puteți vedea în spatele meu, avem zăpadă, este destul de răcoare, bate puțin soarele, dar suntem în luna februarie. Așa că cei care iubiți pomii fructiferi, natura și tot ce mișcă, încercați să respectați anumite reguli, ca toate să aibă așa un curs normal. Astăzi vorbim despre când se curăță pomii fructiferi. O grămadă de oameni care au, din păcate subliniez, acces la informație, au început să posteze anumite clipuri, cum că, vai Doamne, ce meseria sunt ei, și curăță pomii fructiferi în această perioadă. Până aici, toate bune și frumoase. Haideți să lămurim puțin problema, pentru că mai sunt și oameni care vor să învețe și oameni care, eu știu, mai pun suflet în ceea ce fac. Când se curăță pomii fructiferi? O parte dintre dumneavoastră mai aveți, eu știu, bunici, părinți. Mergeți așa după ce vedeți acest material și întrebați: băi tataie, sau măi mamaie, sau măi bunico, măi bunicule, bă, cât să curăță pomii fructiferi? Cum făceai matale acum niște ani? Știți ce o să vă răspundă? Vă spun eu, Daniel. Bă, tată, pomii se curăță că nu-ți mai îngheață mâinile pe foarfecă, mă, sau pe fierăstrău. Acele vorbe erau sfinte și toți le respectau. Vedeți, acum în ziua de astăzi eu trăim într-o lume nebună. Dom'le, deja au început tăierile de pomi. Se curăță și piersic, și cais, și cireș, și vișin. Mai că unii dintre noi, pe acest frig, au început să curețe și vița de vie. Băi, fraților, bă, hai să nu ne mai batem joc, mă, de pomișori și de tot ce avem noi. Sau dacă chiar doriți, spor la lucru. Dom'le, pomii fructiferi, în general, și am spus-o în N clipuri pe care eu le postez, pomii fructiferi se curăță în general primăvara. Primăvara, când o perioadă de timp nu mai vin așa geruri puternice. Dar intervențiile se pot face de luna ianuarie până în luna decembrie. Deci un an întreg se intervine asupra pomilor fructiferi, cu diferite tăieri și diferite lucrări. Mai puțin în perioada când pomișorul începe să înflorească, este îmbăbucit și înflorește. Pentru că atunci trebuie să-l lăsăm în pace. Vedeți, noastră, mulți o să mă condamne și o să spună: bă, a venit și ăsta să latre aici că, uite, că știe el să dă el deștept. Nu, domnule, eu am venit să încerc să nu promovez lucrurile reale. Pentru că sunt mulți care, cum vă spuneam și mai devreme, pentru bani, se duc și învață, efectiv învață, citesc, fură de la mine, fură de la ăla, fură de la ăla, fură de la ăla, vin și fac un clip. Într-adevăr, i-am zestat Dumnezeu cu mai multă limbariță și toți care se uită spune: dom'le, pe ăla are dreptate, el e Dumnezeu pământ, dar el nu știe realitatea care este. Vedeți, noastră, pe toate aceste rețele, eu, sincer, recunosc unul sau două persoane care fac lucrări prin livezi, corect, și din punctul meu de vedere sunt oameni de la care poți învăța. În rest, mă rog, fiecare încearcă și își face datoria, își joacă rolul, să spun așa, pentru a impresiona, dar din păcate sunt oameni care au de suferit în urma sfaturilor prețioase pe care le dau ei. Oameni buni, la carte scrie în felul următor, exact cum v-am spus: din luna ianuarie până în luna decembrie se poate interveni prin tăieri și anumite lucrări la pomii fructiferi. Lucrări care se fac în uscat și în verde. Lucrările în verde se fac dintr-un anumit motiv. L-am explicat în anumite clipuri și o să mai explic și în viitor. Lucrările uscat, la fel. Problema este în felul următor: nu mai curățați pomii fructiferi iarna și când este frig. Mai ales dacă aveți 5, 7, 10 pomi care aveți dumneavoastră în livada proprie, în grădină. Lăsați-i, domnule, până primăvara și vă asigur că o să le meargă mult mai bine. Da, în cazul în care, subliniez, da, și mă repet, în cazul în care sunt anumite livezi, cum vedeți pe acolo, pe dealurile alea, și sunt zeci de hectare de pomi fructiferi care trebuie curățați. Știți, dumneavoastră, acolo sunt anumiți stimulenți care fac să nu sufere atât de mult pomișorii în urma tăierilor pe care noi le-am făcut în aceste perioade.
Vorbim aici de anumite tratamente, vorbim aici de anumite soluții care, efectiv, ajută cumva pomul să treacă peste această problemă, care este curățatul. În general, noi oamenii care facem lucrări prin livezi, am lucrat ani foarte mulți, mi-am întreținut familia din banii câștigați. An de an am încercat să fiu mai bun, an de an am încercat să fiu cu un pas înainte celorlalți și rezultatele m-au dus acolo unde eram singur că o să ajung, adică să nu mai fac față anumitor solicitări. Am încercat să ajut oamenii, să-i învăț, au vrut. Adică mai repede stau în fața ecranului și vă mint frumos pe dumneavoastră că vezi, Doamne, ce meseria sunt în multe domenii, decât să vină lângă mine, lângă el, lângă nu știu mai cine, să învețe și după aceea să vină să vă spun. Am văzut foarte mulți și jos pălăria ingineri, foarte mulți oameni care au studii superioare în acest domeniu, care postează anumite clipuri și au, eu știu, 500, 1000, 1500, 2000 de vizualizări. Și vine X sau Y, care a venit cu un telescop din acela, foarfică din aceea mare și taie pe acolo până livadă de... Numai el știe cum o face, care nu doare burtă, el îi trebuie decât banii. Și acela niciodată nu o să vă spună dumneavoastră, taie pomul primăvara. Pentru că el, de toamna până primăvara, el trebuie să câștige bani. Deci, dacă vrei să-ți cureți pomii fructiferi și vrei să ai grijă de ei și ai câțiva prin curte sau într-o livadă, nu contează că-s mici de un an sau de 25-30 de ani, încearcă și curăță-i primăvara. Primăvara. Într-adevăr, și iarna și toamna se pot curăța, dar într-un anumit fel. Într-un anumit fel pe care eu l-am spus în alte clipuri, o să-l spun în următorul clip, dar singurul lucru care nu vă îndemn este să nu curățați pomii în această perioadă. Pomul suferă de frig și credeți-mă, ați văzut cât de greu să prinde și cât de greu vezi un fruct în pomul tău din curte și e păcat să-l distrugi pentru că ai văzut la X și la Y că a spus: dom'le, nu te și curăță-l că n-are nimic, că merge. Da, merge. Un an, poate 2. Dar după aia nu o să-l mai ai pe acel pom. Toate cele bune și în tot ce vedeți dumneavoastră pe aceste rețele de socializare, alegeți decât ceea ce credeți dumneavoastră că e bun. Și recomand cu tot sufletul să mergeți pe mâna oamenilor care fac aceste lucruri de mult timp și au făcut-o din dragoste, nu pentru bani. Toate cele bune.